În Moldova, toată lumea are o părere despre economie, politică și agricultură. Dar câți dintre acești experți chiar înțeleg realitatea? Recent, o dezbatere publică a pus sub semnul întrebării importanța agriculturii. Un sociolog a susținut că percepția acestui sector ca fiind vitală vine din perioada sovietică și că rolul agriculturii în economie este în scădere. Agricultura nu este doar tradiție, este motorul exporturilor, oferă locuri de muncă și susține industrii întregi. Ce trebuie să facem? Modernizarea irigațiilor, extinderea culturilor cu valoare adăugată, dezvoltarea industriei de procesare, sprijinirea tinerilor fermieri. Concluzia: nu trebuie să vorbim despre declin, ci despre revigorare. Agricultura este esențială, dar avem nevoie de politici curajoase și investiții strategice. Tu ce crezi? Agricultura este viitorul sau doar un sector care pierde teren? Scrie în comentarii.